Salut tuturor, aici e Darf13 și în acest tutorial vă voi învăța cum să instalați Adobe Premiere Pro CS6. Acesta este un program pentru a renderiza videouri, pentru a le edita, pentru mai multe lucruri, în special în domeniul videouri. Ce trebuie să facem ca să-l instalăm? Eu vă voi lăsa în descriere un link cu un torrent de unde să-l luați. Voi ce faceți? Deschideți folderul Adobe CS6. Deschideți instalarea, run, și așteptăm să se încarce. Așa. Alegem versiunea Try, accept, dăm Sign. Eu am cont Adobe, vă va apărea să creați un cont. Voi vi-l creați, scrieți e-mail-ul, parola, numele poate să fie fals și vă va apărea ce mi-apare mie acum. Aici aveți ce să instalați, puteți să alegeți doar Premiere Pro CS6, eu le aleg pe amândouă. Aici este folderul în care se va instala, desigur puteți să schimbați după bunul plac. Aici e limba, eu voi alege spaniola, mă înțeleg mai bine cu ea, am trăit acolo. Apesăm pe install, dăm yes. Aici va întârzia o leacă instalarea, voi pauza video-ul, revin când e aproape gata. Așa, după cum vedeți, instalația s-a terminat. Închidem aici. Bun, acum ne ducem în folderul principal al programului. Deschidem folderul Crack. Aici fiecare va alege biții care are. Eu am de 64. Dacă aveți de 32, copiați din 32 Crack-ul. Așa. Copy. Și ne ducem în folderul unde l-am instalat. În cazul meu Program Files. Adobe Premiere Pro CS6 și copiem și înlocuim. Continuăm. Așa, și acum putem deschide programul. Așteptăm să se încarce. Și de aici ne alegem un nou proiect, acceptăm, așa. Bine, desigur trebuie lucrat, făcut setări și după aia aici lucrăm. Sper că v-am ajutat, like dacă tutorialul v-a fost de ajutor, comenturi dacă aveți nelămuriri, desigur puteți da și comenturi dacă vreți alte tutoriale. Subscribe pentru mai multe și ca atât. La revedere!